Hei, bună, eu sunt Triana și o să fac un haul în care o să vă prind ce cosmetice mi-am luat eu, ceva de recent, și o să vă spun câte ceva despre aceste cosmetice. Da, în primul rând, adică vreau să vă spun de la început, filmez afară, pentru că este o zi călduroasă, de primăvară. Bun, să începem. Primul produs pe care l-am luat în mână este acest fond de ten de la firma Ingrid, este Ideal Face și este nuanța 17 Warm Beige. Ceva beige sau nu știu. Mi-am luat, nici să nu iau prea mult pentru că nu prea place să mă dau cuvinte. Am luat pentru că am auzit lucruri bune și știam cum arată. Ceva de genul. Am pus fix aici unde nu era cool. No. Așa ceva. Să-l întind din bine și acoperea este cu o nuanță, cred că mai închisă decât pielea mea. Este schimbată. Bun, da, firma Ingrid este cea mai bună firmă de fonduri de ten, am văzut și pe internet, am căutat să văd și am auzit și la televizor și la alte chestii. Un al doilea produs sau al doilea obiect pe care l-am luat este această paletuță de la The Beauty. Da, asta nu am cumpărat-o, vreau să vă spun. Asta am primit-o de ziua mea, 26 aprilie a fost ziua mea și... Bun, deci, este această paletuță. Da, o să vă prezint și culorile dacă tot. Aici este o nuanță albastru închis, albastru deschis, verde cu sclipici, un maroniu, un alb, un verde. Aici este tot un verde mai închis, un mov, un alb, un mov, un argintiu și un maroniu. Aici este maroniu. Deci, o să iau puțin de albastru, adică nu albastru, o să iau o culoare, o să iau un argintiu, alte ceva de genul ăsta. Deci arată extraordinar de bine și o să vreau să încerc pentru că n-am încercat-o. Bun. Următorul lucru pe care l-am luat este această cremă de la Avon Cherries. Este semnul. Da, arată destul de bine și este foarte bună, folosesc pe mâini și da, Avon este o firmă bună de toate lucrurile și poți să-ți comanzi. Da, este Body Lotion Ale Pour Le Cups. Le Cups. Da, crema este albă, ca orice cremă, sau are doar puțin ca să... Da, este o cremă hidratantă, poți să folosești pe mână, pe față, mai ales în suprafața la plapa ochiului și de desubt. Pentru că arată foarte bine și nu se vede deloc ceea, pentru că este cremă și intră foarte rapid în piele. Bun, următorul, o să trec la... Doar o secundă. Văd ce să iau. Da, am nimerit acest... De la Elf mi-am luat un lip stain. Este ceva de genul... Da, o să scot din cutie ca să puteți vedea. Primul este un gloss și după aceea este un stain. Gloss stain, trebuie să se numește lip stain. Bun, aici este un gloss transparent, normal. Și după aceea aici este un stain de culoarea roz, care este în nuanța Birthday Sweet. Birthday Sweet. Da, aici cred de la... că este de la Elf. Este scuzați-mă că vă spun asta și nu sper ca să mă judecați, dar e prima dată când încerc produsele de la Elf, pentru că nu m-am pus în stare să iau produse de la Elf, dar în sfârșit am găsit, pentru că nu găseam, pentru că mergeam la niște magazine, deci nu găseam Elf, produse Elf, dar acum am găsit. Bun, acum mă duc cu rujurile, dacă tot le-am. Am luat un ruj de la, se cheamă, de la Maybelline, ceva de genul, și m-am gândit este de la Maybelline, dar nu. Și este nuanța 130 Pink Possible sau nu știu. Și arată ceva de genul ăsta. Este un roz și arată foarte bine.
Da, îmi place foarte mult că este o culoare foarte interesantă și arată foarte bine pe buze și da. Este ceva genul culoarea. Da. Bun, următorul produs pe care mi l-am luat un lip gloss de la Eveline, arată ceva de genul și nu știu dacă o să-mi arăți nuanța, este nuanța 227, numărul 227. Ceva de genul, ca pensula este culoarea. Mi s-a părut foarte bun și m-am gândit că să-l iau, să văd cum este și... Na. Păi, am fost la un magazin în Negrești și mi-am găsit ceva foarte drăguț. Da. Drăguț. Ultimul ruj este unul de la Baolishi. Scrie pe capac, nu știu ce este firma este. Arată. Cuteța este foarte drăguță și îmi place la nebunie. Acest ruj este nuanța Train Net Wet. Arată ceva de genul ăsta. Deci arată atât de bine pe buze. Mamă, deci este, cred că rujul pe care mi l-am luat este bestial și îmi place la nebunie. Și cred că o să mai iau ceva de genul, da. Bun, după aceea mi-am luat un lac de unghii de la farmacii. Și nu scrie nuanța, ca să vă spun ce nuanță este, dar arată foarte bine pe unghii. L-am avut pe unghii, dar mâine am școală și mi l-am dat jos astăzi. Uitați. Bun. Al doilea lac este unul roșu de la Farmec, este ultra rezistent. Când ai încălzire și vede culoarea, este foarte bună firma. Acesta este al patrulea lac, cred că, care le iau de la această firmă. Și ultimul obiect și lac este acest lac de la Golden Rose, care este în verde albostrui. Nu știu cam ce culoare să zic. Da. Da. Astea au fost toate produsele. Deci sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe, share și normal, dacă v-a plăcut, abonați-vă și da. Da, vreau ca să vă spun la final să-mi puneți întrebări și provocări ori pe pagina mea de Facebook Riana Acord, pe pagina mea de Facebook Adevăr și Provocare sau pe Facebook-ul meu Riana Cordoș. Deci, da, până în următorul episod ne vedem, așa că vă pupăcesc. Pa!